Și acum imaginați-vă așa. În coada asta de 6 km sunt o femeie gravidă căreia îi se mulțesc contracțiile. Fiul care a fost sunat de taică-său, de 73 de ani că se simte rău, copilul care are o criză de astm și și-a uitat acasă medicamentele, brand managerul care are interviu de angajare, o oportunitate incredibilă cu firma de recrutare la o mare corporație, mama care trebuie să-și ia fiica de la aeroport, mireasa care trebuie să ajungă la ora programată la coafor. Sunt zeci de mici catastrofe domestice, unele se pot transforma în tragedii, de alea pe bune, doar pentru că Boc nu a fost în stare, în 20 de ani, să facă o centură. Nu coada de mașini e problema, ci unde ar trebui să ducă mașinile oamenii ăia, că nu or fi toți nebuni să stea în trafic cu orele de plăcere. Nebuni nu suntem, dar sigur suntem luați de proști. Centura nefăcută la timpul ei nenorocește tot orașul, nu doar ieșirea spre Florești. Fiecare stradă are mai mult trafic pentru că nu s-a făcut centura.